Bună ziua și bine v-am găsit la proful online cu exerciții de matematică. Așadar, am terminat pentru acasă, clasa a 6-a. Asta-te mă 10. 10 a 11-a 2017. Haideți să povestesc ceva. Veneam în mașină și m-a sunat o doamnă din prin Constanța, parcă zis, și are doi copii, unul în clasa 8-a și altul în clasa 3-a. Și spunea așa, domnule profesor, nici nu știți ce mare, ce mult bine faceți multor dintre cei care știu de dumneavoastră. Pentru că eu anul trecut, având copilul în clasa 7-a, ca orice părinte responsabil, m-am frământat să găsesc un meditator, să fac ceva. Eram înnebunită. Am găsit un profesor, m-am dus la el, am dat 6 milioane pe lună la meditații, făceam de 2 ședințe pe săptămână. Și finalul a fost acesta, când s-a ales copilul cu nimic. Pentru că profesorul făcea același lucru pe care știa să-l facă el. Explica în stilul lui, fără ca să fie atent dacă copilul a înțeles sau nu ceva. Deci am aruncat acești bani ca într-o groapă. Și, disperată, l-am tot căutat pe internet. Și am dat de dumneavoastră și atunci m-am îndrăgostit eu de stilul care face studiția. Da? Și atunci a spus, asta e șansa noastră. Ce putem face și noi? Ce putem face ca să vă putem ajuta, să vă putem susține un proiectul acesta atât de minunat? Să doamnă, ce puteți face? Mai întâi să aduceți, să transmiteți la toată lumea, toți cei care nu știu de prof online, i-am arătat cum să facă, puteți face chiar și niște fruturași așa pe care să-i dați prin copiii dumneavoastră la școală, ca vor să vadă cum se poate ajunge, odată. Și al doilea lucru este fundația aceea, unde puteți pune un bănuț, dacă vreți, cu 2%, cum se fac toate chestiunile acelea, și o să neapărat voi face asta. Vă spun categoric, voi face. Așa că mi-am fost proaspăt în minte acest lucru și am și, își repet, spunând că pot să fac acest lucru, pot să ne ajute și pe noi în tot demersul acesta și tot efortul care facem, pentru că nu facem decât un lucru extraordinar de important benefic. Și benefic pentru copii. Pentru copii, corect. Mergem problema și 14 de la 180. 14. 14 de la 180. Da. Fie unghiul alungit a OB. În ipoteză. A, O, B. Alungit. Unghiul alungit. M și N de aceeași parte a dreptei AB, astfel încât măsura unghiului MON egal 2A. MON egal cu 2A. Virgulă. 2A grade. Da, virgulă, 0 grade mai mic decât 2A, mai mic decât 180 de grade. A, deci 2A e cuprins între 0, adică e mai mare de 0 grade și deci mai mic. Deci 2A. Despre 2A da. Am informația. E mai mare decât 0 grade da. Și mai mic decât 180 de grade. 180 de grade. Bun. Semidreapta OM este inclusă în interiorul unghiului AON. Semidreapta OM. Da. OM. Da. Inclusă în interiorul unghiului AON. INT AON. Numai că nouă e închis. În O este închis, corect. Așa trebuie. Și O este la. Iar măsura unghiului POQ egal cu 3A. Măsura lui POQ egal cu 3A. Egal cu 3A. Fie OP și OQ bisectoarele unghiului. Deci OP bisectoarea lui MON. OP bisectoarea lui unghiului MON. MON. Și OQ OQ. Bisectoarea unghiului NOB. Bisectoarea lui M. Lui NOB. NOB. B. O acolo, O A asociat la. OQ. Unde O, M, O, P, OQ. Amic, acum în concluzie. Asta e toată ipoteza. Da. Concluzie. Amic. Prima, amic. În funcție de amic, determinat măsura unghiului MOB. Măsura unghiului MOB în funcție de amic. Deci, să găsim măsura unghiului MOB. MOB. În funcție de amic. Deci MOB egal cu cine? MOB. Măsura. Da.
măsura. În funcție de A. Să înțelegi că funcție de A, că în altă nu putem face. Așa. M-O-B egal cu cine? Și da. Pentru B, pentru ce valoare a lui A? A egal cu cine? Avem măsura unghiului POQ 90 de grade. Avem. Măsura unghiului POQ. POQ. Egală cu 90 de grade. Egal cu 90 de grade. Pentru ce valoarea lui A avem măsura unghiului pe ochiul egal cu 90 de grade? Să înțelegem ipoteza întâi. Ce înseamnă unghiul alungit? Începe de la capăt. Ce înseamnă unghi alungit? Cât? 90 de grade. Alungit. A, alungit. 180. Da? Deci un unghi alungit se vede că sunt opuse. Așa. Da? Deci când avem A, O, B, așa cum ar fi o dreaptă, aici O, și aici A și respectiv B. Asta este unghiul alungit de 180 de grade. Bun. Citește tu, Mihela. Deci fie unghiul alungit AOB, iar M și M de aceeași parte a dreptei AB. Ori deasupra, ori de desubt. Eu fiindcă nu vreau spațiu deasupra, îmi dă de sub. Astfel încât măsura unghiului MON egală cu 2A. MON. Deci aici au două semidrepte trecând din O. Uitați așa. Unghiul ăsta nu fie egal cu ăsta. Deci, O, M, M, O, M, unghiul M, O, M, deci, să fie de măsură, ăsta de aici, M, O, M, de măsură 2A. Da. Deci ăsta așa, da, vede, 2A. Bun. O, M, aparține interiorului unghiului AON. OM. OM aparține interiorului AON. Schimbați literele. A. Schimbați literele. Schimbați literele. Da. Puneți M în partea aia. Da, da, așa fac. Aici se pun M. Și în coloană. Și aici N. Bun. Iar măsura unghiului POQ egală cu 3A. POQ. Cine-i P? OP este bisectoarea unghiului MON. Așa. De ce bisectoarea lui MON? Ce deci, face bisectoarea? Împarte un unghi în două unghiuri concurente. Deci cum e POR, iar ca pe aici zic eu, și aduc, duc pe O. Pe, da? De ce-s particulare bisectoarea, domnule? Nu particulare. Sunt bisectoare. De acord, de acord. OP. Știți cât e măsura unghiului MOP? Da. Cât? Este A. A, corect. Deci, fiindcă tot unghi era 2A, tot unghiul David, nu? Era 2A, înseamnă că ăsta este acum A, deci unghiul de aici este A, și unghiul celălaltul tot. Eu uitați ce frumos face, domnule. Tot. Deci cele două unghiuri, fiindcă în total au fost 2A, acum așa. Și OQ, bisectoarea unghiului NOB. OQ. NOB. NOB. Adică astea. Da? NOB. Ce face bisectoarea? OQ. OQ. Împarte unghiul NOB în două unghiuri concurente. Și atunci unghiul ăsta. Da? Iar măsura unghiului POQ. POQ. Forma de cele două bisectoare. POQ este deci, 3A. Unghiul ăsta tot așa. Ăsta este 3A. Unghiul format de cele două bisectoare. Asta înseamnă... Un pic, Daria. Vrei să facem ipoteza. Vedem imediat. Ei, figura nu corespunde realității, dar nu trebuie să ne speriem. Că avem PR tot ce trebuie scris. Eu n-am știut că unghiul ăsta e cealaltă de 3A, n-am fost atent. Nu contează. Dar nu am importanță, vă obișnui și pe problemele acestea care nu neapărat corespunde la realitate. Corect. Hai citim o dată să vedem dacă am făcut corect, domnul profesor. Te rog. Fie unghiul alungit AOB. Bun. M și M de aceeași parte a dreptei AB. Da, uităm și eu M tablă. Și M. Da. Da. M și M de aceeași parte. Astfel încât măsura unghiului MON egal cu 2A. MON e 2A. Am specificat. Și 2A e cuprins între, e mai mare de 0 grade și mai mic de 180 de grade. Așa am găsit și nouă. Așa. O, M aparține interiorului unghiului AON. De ce a spus el că 2A între 0 și 180? Care e motivul? AOA, pentru că nu
Și nu luăm alungici, nu? Sigur că da. Adică dacă sunt de aceeași parte, nu puteam să fie așa. Tot alungit. Peste A, O și B, nu? Fiindcă M și N sunt de aceeași parte, înseamnă unghiul ăsta tot, ăsta, 2A, nu este până la, este mai mic de 180 de grade, nu? Corect. Au rămas bucățile astea pe margine. O, M este în interiorul unghiului A, O, N. O, M este în interiorul A, O, N. N. Corect. Da? Măsura lui pe ochiul 3A. Pe ochiul, dar mai devreme... Da, dar întâi zic ei, pe măsura lui pe ochiul 3A și aceea zic de bisectoare. Și fie OP și ochiul, bisectoare unghiului MON și NOB. Așa zic ei. Măsura lui pe ochiul, pe ochiul, nu, pe ce spune? OP bisectoare, așa ochiul bisectoare. Și după aceea. Și după aceea, asta bun. E ordine. Bun. În funcție de A, determinați măsura unghiului MOB. M. O, B, în funcție de A copii. Ia uitați-vă pe figură puțin. M, O, B. Vedeți ce înseamnă o figură frumos făcută, e clar? Și acum facem eu înțeleg. Deci acum începem rezolvarea în sine, deci demonstrație. Ok. Ne-am descurcat, știi. Da. A fost greu, da? Dar am făcut față. Ne-am plâns noi un pic, da. Așa am benevolă. V-ați plâns un pic, da? Da, da, da. Nu-i mama, ce facem noi. Mama, ce ne facem. Facem o parandeză apropo de asta. Fiică mea a trebuit să plece în Japonia, în Coreea de Sud, vreo 10 zile. Și a rămas genul meu cu cei doi copii. Aoleu. Și cu serviciu. Și un ceva... Și de atunci vezi cât face o mamă. Atunci. Dar și mama a văzut ce face un tată, pentru că și el a plecat în, la un moment dat. A, o poșindă. Da, da. Dar acum povestește el cum se descurca. Nu ce vrea joace. De lucru, așa, la fix, program, fără, nu aveau timp nici să respiri. Te îmbrăști, tu faci așa, tu nu te duci, tu nu știu. Așa. Când se întorceau în mașină, el lua pe cei doi copii, unul de la școală, altul de la grădință, așa, doar cămin, și acum pe mașină aveau timpul 20 de minute, o jumătate de ori să plângă. Fiecare plângea, el i-a adunat. Pune mama, ce face fără mama, cât de greu este fără mama. Și așa. După care ne-am jucat acasă, gata, s-a terminat programul de clasă. Da, da. Da, da. Da. Așa și am, da. Am avut un moment mai greu, am depășit și zic, băi, mi-e descurcat. Da, profesor, am greșit. Da, zi, de ce? Pentru că nu-i 4. De ce nu? De ce? Deoarece P, O, Q. Nu, nu, o, Q, Q este, este 3A, nu da. P, O, B. P, O, B este 5A. Nu, P, O, B este 5A, da. Pentru că, deci, uitați ce am gândit eu. Da. Scădem un A, deci P, O, Q, minus P, O, N, o să fie 2A, da? Da, asta înseamnă. Asta e, deci, numai, asta da, e 2A, așa. Bun. Asta înseamnă că BOQ tot 2A. 2A, corect. Pentru că ele sunt, este bisectoare. Da, este bisectoare. Asta înseamnă că M, O, B da. O să fie 4A. 6A. 4A și ăla cât e de acolo? Și cu A? Și deci, cu A. Deci M, O, B. B, B, B. B unde este? Asta, sus, da? M, O, B, 6A. Așa este. Nu e 6A. Păi B aici este, da, bine. Da, am 3, nu scădeați, am văzut de ce. Păi-s 4 acolo și cu 2 acolo, 2A, e moien. Da, e 6A. 6A. Deci corect este, 6A. Da, nu, am văzut acolo altceva greșit. Să regatăm. Da. Cum încercăm? Pot eu? Da, te rog. Păi, spuneți că știm că măsura unghiului POQ este egală cu 3A. Pentru a mic. Da. Măsura lui POQ. Q este egală cu 3A da. Și măsura lui P-O-N măsura lui P-O-N este egală cu A. Egal cu A. Atunci, și acum de acestea două rezultă că dacă măsura lui P-O-Q minus măsura lui P-O-N P-O-Q minus. De ce minus? Pentru că eu vreau să-l aflu pe NOQ, ca să știu cât este, ca să știu că este egal cu BOQ. NOQ. Da, pentru că noi, practic, pentru că noi... Dar e corect POQ 3A.
Sau cum a scris și poi în deci, a. Pe da, să la să scadă pe și acum scriem. Și de aici rezultă că măsura unghiului e în OQ. Măsura lui POQ este 3A. Măsura lui PON este A. Din cele două rezultă. Din cele două rezultă că dacă le scădem. Că măsura unghiului e în OQ. Ia să vedem scotirile de azi. Măsura OQ. Da? PO. Nu, e în OQ. Nu, e în OQ. Da, e în OQ. Va să urmărească atunci cu figură. Păi da, am scăzut. Adică să ne să urmărească un pic, da, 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 asta vreau. Uite, uite David, pe figură. POQ este 3A, dată de autor. Tot, asta e 3A. 3A. Și PON, ia, tocmai ce a stabilit o voi, din cauza biseptuală, din notați cu verde. Asta trebuia reacat. Trebuia scris. Trebuia reacat. Deci trebuie să spun așa, David. Mai înainte de asta, aici undeva scriu, OP. Că OP, OP, avem asta, bisectoarea cui? A cărui lui OP. OP e bisectoarea lui, nu are. O e, bisectoarea unghiului M, O, E. Dar măsura unghiului M, O, E, nu știi? Dedesubt, măsura unghiului M, O, E, David, te rog. Cu cine e? Este egală cu 2A. 2A. Acolată din cele două, reiese că măsura lui P-O-N. P-O-N. Vorbește și rezultă. Te uiți acolo. Măsura lui P-O-N. N egală cu 3 la P-O-N? P-O-N. P-O-N este cât M-O-P. Este egal cu măsura lui M-O-P. Și egal cu? Și este egal cu A. Egal cu A. Și acum putem să redactăm ce a scris. Acum ne întoarcem aici, că PON avem egal cu A. Și rezultă că măsura lui din cele două, măsura lui MOQ, MOQ. Da, dar nu era ușor să ne facem PON minus MOQ. P, O, O, da, minus tare. Dar e mai mare MOQ. Nu, POQ minus MOQ. POQ minus? Nu OQ. Păi, dar nu le știi. Acum să zicem. Nu le știi, de la nouă afli pe aia. Uite, ascult, 3 ani. Dar nu vreau să spun într-un fel POQ minus PON. Păi asta am zis și eu, numai că trebuie să le aflăm. Păi uite asta. Înainte să le spaiți. Uite, Davide, așa au zis. POQ 3A, PONA și acum rezultă în OQ 2A. Nu, OQ, redactăm, adică să fii scris. Deci să scriem asta. Ce am scris noi pe figură. Înțelegi, Davide? Adică nu deodată 3A minus A egal cu 2A. Nu înțeleg ce spui tu acolo, dar dacă spun POQ e adevărat că e 3A? Da. Dar PON este A? Da. Atunci MOQ, MOQ este măsura lui POQ minus PON. Trebuie să spunem asta, știu că e obositor, dar asta trebuie să scriem, David. Trebuie să ne obișnuim să scriem aceste lucruri. Nu, mă gândeam că era mai ușor să scriu una sub alta, adică să fac acolo, azi, mă scriu așa, eram... Adică să scapem așa? Adică ușor așa, da. Adică ce să-ți spun aici? Da, nu, OQ egal cu 2A. Dar ce operație am făcut? Scădere. Păi, eu trebuie să scriu asta. Trebuie să scrii. Deci, practic, tot acolo ești. Da. Ori scriu de desubt, ori scriu acolo. Acolo, tot acolo. Nu, OQ, egal cu măsura lui. Cui? P-O-Q, măsura lui P-O-Q, minus măsura lui P-O-N, nu? P-O-N, egal cu 3A, scăzut A, acum scriu, egal cu A. 2A. 2A. Acum, povestea este clară pentru cel care corectează și pentru cel care urmărește. Am spus toate informațiile, da? Bun, ce ați aflat, domn profesor? Ați aflat pe M-O-Q. Q, da, trebuie să-l aflați pe M-O-B. Păi nu, OQ e egal cu... Pe M-O-B o vrem. OQ e congruent cu OQ-O-B. Dar acum ce spunem? OQ bisectoare. Aici plecăm. Gata, așa plecăm. OQ bisectoare. Închisă aici la O. Bisectoare, a cărui, trebuie să spunem. A cui, David? N-O-B. Deci, lui M-O-B. Și fiind bisectoare, rezultă de aici. Ce rezultă, Doamne? Rezultă că măsura, măsura unghiului N-O-Q, da. Măsura lui N-O-Q este congruentă cu măsura egală.
Măsura e egală. Unghiile sunt unghiile. E egală cu măsura lui. Deci nu ochiul. Q-O-B. Q-O-B. Așa. Și egală cu? Egală cu 2A. 2A. Și atunci, unghiul M-O-B, M-O-B se compune. Și acum, unghiul M-O-B, unde e șergem, domnul profesor? Cred că ipoteza, nu mai avem nevoie, cred că ce să ștergem? Asta e problema. Ștergem aici de sub oleacă. A scris copilași? Da. Frumușei și drăgălași? Aici am ștergem. Da, da, da. Aș concluția, nu știu, aici am ștergem, n-am ce să fac. Voi indictați de pe... Caițelile voastre, da? Deci M-O-B se compune din... Stați așa, da. Deci măsura lui M-O-B. Măsura lui M-O-B, care ni se cere la punctul A. Nu? Uite, da, M-O-B. Este egal cu... Ia să vedem. Măsura lui M-O-N. M-O-N, corect. Măsura, să zicem, măsura lui M-O-N. Plus măsura... N-O-B. N-O-B. Măsura lui N-O-B. Și egal mai departe, de desubt putem adăuga măsura lui M-O-N, o știm, M-O-N, pune de desubt ca să vadă tot omul, este 2A. Așa este? Da. Măsura lui N-O-B. Măsura lui N-O-B. Este de două ori. Măsura lui N-O-B. De două ori. Măsura lui N-O-B. Și egal cu 2A și cu 2A face 4A. Da. Ai scris de 6. Da, el nu vrea să scrie așa. Eu pe mine nu mă cert, că se filmează. Dacă nu s-ar filma, mi-a certat. Am scris că mai da, okay. Sus. Crezi tu că, da, zic. Domnul profesor Mare ce face? Da. Are treabă și el acasă. Deci faptul că scriu așa, o fac pentru ca să vă învățați să le dați. Da, da, corect. Mi-e interesul deci, vostru. Eu și eu spuneam, e 6A. 6A copii. Aici 6A, oameni nu știu ce. Și atunci nu... Cel care se spunea nu vedea nimic. Deci, încă o dată, da, ai spus foarte bine. Unghiul ăsta se compune din unghiul ăsta și cu ăsta, adunate. Ăsta de aici e 2A, în sus din. Ăsta este de două ori N-O-Q. Da. Și face 4. De două ori 2A, fac 4A. Și atunci înlocuim aici. 2A și cu plus 4A. Grade, să înțelegi. Da. Deci fac 6A grade. Bun. Am aflat de răspunsul M-O-B în funcție de A. Așa că, mă, la fel se poate face. Deci e calcul 6A. Iată, am răspuns. Mai departe. Punctul B acum. Punctul B. Întâi să încercăm până înțelegem. Da, neapărat. Cât să fim A, ca să avem P, O, Q, 90 grade. P, O, Q. P, O, Q. Să fie... Nu mai întâi. Să-l înțeleg și eu. Dar pe ochiul cât e, cât e grade de pe ochiul? 90 de grade. Nu, cât nu, e pe ochiul? Cine se compune? E dat de autor. Pe ochiul se compune. E dat de autor. Uitați, 3 ani, e dat de autor. Tot. Și ca să fie 90 de grade, cât să fie? 30. Corect. Dar cum redactăm, domn profesor, întrebarea mea? Și la punctul B începem așa. Ia să vedem. Scrieți redactat. Măsura unghiului pe o... Q. Q. Pe o Q. Egal cu 3A. Corect. La punctul B îi spune unghiul, măsura lui pe o Q, și de altă parte, pe o Q, ni se cere să fie 90 grade. Egal 90 de grade. Din cele două. Corect. Da. Înseamnă 3A egal cu 90 de grade. Bravo. Și de unde rezultă? Împărțim la 3. A va fi egal cu A grade egal cu 30 de grade. Oh, și uite, așa am redactat. Acum când cineva urmărește, înțelege ce a făcut. Sigur că da. Asta trebuie să zic. Că de multe ori avem soluția corectă, făcută, dar nu am n-am transmis-o. Nu e redactat corect, corect. Și figura e frumoasă, uitați ce da. Clar e figură totul. Așa, dar problema 15. Hai, hai, domn profesor, ce? Da, recuperează. Dintr-un... Imediat sărim, vedeți? Și intră în mână. Da. Așa,
Că zice 14. 15. Așa. 16. Așa. Trecem la problema 15. Care sună în felul următor. Sunt figura alăturată, dar e simplu figura. Punctele A, O, B sunt coliniare. De cine poate asta? Adică unghiul A, O, B al unghiului. A, O, B coliniare. A, O, B. Adică poți să spui și așa. Corect. A, liniuță, O, liniuță, B. A, liniuță, O, liniuță, B. Și poate și un A, O, B alături. Și... Dar mai jos, după dacă... Așa. Așa. Da. A, O, și B. B. Deci unghiul AOD. Iar semidreapta OE este bisectoarea unghiului AOD. Da, nu știu să dorează. OE. OE. Bisectoarea. Cum scrim OE? Semidreapta. OE. Da. De aparanteze pătrate sau aparanteze așa. Neapăratul, ca și punctul O. A, dacă e bisectoarea. Da. Bisectoarea, luăm și său. OE, bis. Bisectoarea unghiului AOD. AOD. Știm că măsura unghiului AOE, AOD, AOD, D. D. Și nu fi de ăsta. O să vedem noi acuși. Știm că măsura unghiului AOE egală cu 22 de grade și 30 de minute. Deci, măsura. Măsura lui AOE egal cu 22 de grade și 30 de minute. Și că măsura unghiului AOC e 90 de grade. Calculați, amic. Măsura unghiului AOD. Asta a fost toată ipoteza, da? Concluzia. Concluzia. Măsura unghiului AOD. Vă spun direct, că nu știți. Măsura unghiului AOD, nu știu. B mic. Măsura unghiului COB. COB. Și C mic. Măsura unghiului EOC. EOC. Da, asta e bine. Și figura trebuie să o faceți, ia uitați. OC e perpendiculară. Deci O, măsura lui AOC 90. Măsura lui AOC. Nu știu cum știu. Trebuie să o facem figura, dar e dată. Așa. Așa. Aici este CO. Da. AOC 90 grade. Da. AOE faceți-o, 22 de grade și 30 minute. A, O, și E, construiți, 22 de grade. Gata. Zic așa, dar eu ce cum zic eu. Dacă ar fi ăsta... 90. Cum este? Este 90. Se împarte în 3. E mai puțin decât 22 de grade, 22, ca și cum ar fi 30, 30, 90. Atunci mai puțin de o treime, zic eu. Mai puțin de o treime, cam așa. Da. Cam ăsta ar fi unghiul de 22 de grade. Da, da, ăla e și bisectoarea, deci faceți-o cu altă culoare. Asta e bisectoarea cărui? Da, e bisectoarea lui AOD. Da. AOD, care e? Uite acum, dacă ai bisectoarea, imediat trebuie să știi de unde. O, E. O, E. A, O, E, da? E. Și ia ce pic acum. O, E, bisectoarea unghiului AOD. Păi știm că AOD este egal cu de două ori E, O, A. Corect. Deci, A, O, D, A. E de două ori A, O, E. Corect. E foarte bine. Corect. Adică cât ar fi unghiul ăsta din așa? Așa fac 5 grade. Cât? A, E, O, D, U. Da, 45 de grade. A, O, D. Corect. 45 de grade. Deci mai pun încă o dată. Așa m-aș împărți pe ăsta în două. Așa. Să zicem, cam așa este. Voi puteți cu raportul, nu mai știu treaba asta, ați împărțit 45 de grade. D. Aici, D. Asta e figura. Bun. Bine. Deci unghiul ăsta, să punctăm, ăsta e 22 de grade și 30 de minute. Tot ăsta este de 45, asta înseamnă. Asta ar rămas să fie tot 45 de grade. Ăla e 90 de grade problemă. Haideți să vedem ce trebuie să aflăm. AOD. La amic, măsura lui AOD. AOD este egal cu de două ori EOD, EOA. Așa este. Deci, rezolvare. Scriem că OE e bisectoare și asta ne dă voie să zicem asta. Tot. OE e bisectoare a unghiului. Vorbește tu, David, de care e problema ta. OE e bisectoare a unghiului.
Vi se pare? A, O, D. Măsura, de sub, măsura lui A, O, E. Și faptul lui bisectoarea, rezultă deci, faptul lui bisectoarea lui A, O, D, rezultă că măsura lui A, O, E. Măsura lui A, O, E. Egală cu măsura lui E, O, D. E, O, D. Și de desubt măsura lui Aiva îi adăugăm. Aiva e egală cu 22 de grade de unde rezultă? Că au adăugă 22 de grade și 30 de minute. 30 de minute. Unde rezultă că AOD este egal cu 22 de grade în 30 de minute, care va da 45 de grade. De 22 și 30 de minute. Egal cu 45 de grade. Vezi? Sabele, vezi cât de simplu e, dar dacă n-am înțeles, te spunem tot. E bisectoare. Asta sunt cele două unghiuri, sunt egale. Sigur că tu ai zis deodată de 2 ori 23, deci fac 45. Dacă scriam numai atât, 2 ori 22, 35, fac 45, spui, ce e cu tine, mă? Ce a scris acolo, domnul? 22 de grade și 30 de minute. Ce e acolo, domnul? Da, 2 ori... Nu. 2 ori 22 și 30 de minute. Așa. Bun. Ideea, eram concentrat la spre chestia asta, scris numai 2 ori 2 ori 2 ori 30 egal cu 45, deci era greșit. Nu știu. Așa totul este o limită, da? Deci mai departe. Ce obă? 90 de grade. Ce obă? E de acum 90 de grade. Deci la punctul B. Dar cum redactăm? Păi AOB egal cu 180 de grade. Așa, mă. Măsura lui AOB. Egal cu 180 de grade. De sub. Măsura lui. Măsura, nu spune că o ce e bisectoarea în greu. Ori așa spune, oricum măsura lui A, ce fac 90 de grade dată. Nu? A, O, ce e dată în probe. Da. Măsura lui A, O, ce egal cu 90 de grade. Din amândouă rezultă. Pe cea vecinul. Măsura lui B, O, C. B, O, C, egal tot cu 90 de grade. B, O, C, egal cu 180. Minus 90 de grade. 180 de grade, minus vecinul său 90 de grade. Și este egal cu 100, cu 90 de grade. Hai, Dara, zici și tu un punct, mama. A, B, C. C. Măsura lui E, O, C. E, O, C. Nu știu dacă e. E, O, C. Din cine e format unghiul EOG? 45 Da, nu ca și calcul, ca zice să de egal cu măsura unghiului E, O, zi, dar ia, tu, ia să vedem, vreau să zic ea. Băi, este A, O... Nu A. Este E, O, C. Din cine e format? A, deci E, O, D plus D, O, C. Corect. Așa. E, O, D plus D, O, C. Nu, că este să mergem cu asta și cu asta. O să scădem din nou O, C, o să scădem... Ori puteam din 90 să scădem pe ăsta. Da. Ori spunem că e suma între ăsta și ăsta. Adică 45 plus 22 și 30. Da. Deci, zice, măsura lui... Vorbește tu la redactare, cu măsura lui... Cine? Daria, hai, te rog. Hai, măsura lui E, O, C, zi, Daria. Măsura lui E, O, C este egală cu măsura lui E, O, D plus măsura unghiului D, O, C. Corect. Măsura lui D, O, C. Și egală cu? Păi, momentan, E, O, D, O, știi? Păi, da. O știi că a zis că e bisectoare. Ia uitați, când a zis că e bisectoare, uitați acum a zis că e 22, egal cu 22 de grade și 30 de minute. 22 de grade și 30 de minute. Plus 45 de grade. Iar azi cu minutele. Plus, așa. 45 de grade. De grade. Și este egal cu 67.